recent, doamna profesor Svetlana Manuil a surprins publicul cu încă un eveniment cultural inedit. Festivalul Internațional al Cântecului Unitate prin Diversitate, care a oferit participanților oportunitatea de a promova valorile culturale prin intermediul cântecului, celui mai frumos mesager al culturii diferitor popoare. S-a sărbătorit diversitatea lingvistică și culturală a Europei, implicând tinerii talentați și dornici de frumos. Peste 80 de participanți care au reprezentat 5 țări și au cântat în limbile lor preferate, cum ar fi română, franceză, engleză, italiană, germană, ucraineană, rusă, sârbă, macedonă, greacă, în total 12 limbi. În studioul nostru este organizatoarea și directorul acestui minunat festival, doamna Svetlana Manuil, profesoară de limbă franceză la Colegiul Național de Comerț al ASEM, împreună cu trei deținători ai premiului mare, Gabriel Rodideal, Gabriela Știrbu și Spânu Oleg. Le voi spune cu mare drag bună seara și bine au venit în acest platou, însă, dragi prieteni, după ce vă propun eu, să-l admirăm pe Gabriel Rodideal cu frumoasa piesă intitulată Je suis malade. Gabriel, pentru această interpretare live și eu te invit să te faci comod, să vii mai aproape de mine. Vă zic cu mare drag, bună seara și bine ați venit în platoul emisiunii Noi și Lumea. Bună seara și bine v-am găsit. Da, eu zic că ne-ai regăsit, că ai mai fost tu la noi în platou, dar bănuiesc să nutrește cele și emoții frumoase.
Deci, Gabriela, doamna Svetlana, Oleg și Gabriel. Ce frumoși sunteți, cum vă simțiți, ce faceți? Ne simțim bine. Minunat. Deci, festivalul Concurs Internațional Unitate prin Diversitate. Doamna Svetlana, vreau să-mi spuneți la câta ediție a fost. Aceasta a fost cea de-a 22-a ediție. De fapt, totul a început în 1994-95, când am creat la colegiul la care activez, am creat un cerc de activitate artistică. Cu genericul învățăm franceza, recitând, cântând și puncte de suspensie. Și în cadrul acestui cerc am descoperit copiii foarte talentați. Și la început le-am propus să cânte în franceză și în română, și în colegiu se învățau mai multe limbi atunci, în limba spaniolă, engleză, și le-a plăcut elevilor. Aceasta a fost ca o dare de seamă a cercului de activitate artistică. În anul următor am continuat și așa am continuat noi până în 2013, unde a avut loc cea de-a 20-a ediție. Deci ați avut un jubileu. Da, atunci. Dar paralel, fiindcă la un moment dat franceza era cea mai solicitată pe atunci, prin 2000 franceza a început de acum să nu fie atât de tare solicitată și mai mult solicitau engleza. Dar eu, ca profesoară de limbă franceză, m-am gândit că ar trebui de organizat un festival aparte pentru limba franceză, ca să promovăm această limbă cu care avem atâtea tangențe istorice, culturale, lingvistice. Și în 2002, de acum, acest festival m-a provocat să organizez Festivalul Cânticului Francez. Dar l-am reluat pe acesta în 2019, cu cea de-a 21-a ediție, a fost republican și iată, după un an de pandemie, m-am gândit și cu colegii mei din, apropo, festivalul este organizat la inițiativa Colegiului Național de Comerț al ASEM, Asociației Profesorilor de Limbă Franceză din Moldova, unde activez, și în parteneriat cu Alianța Franceză din Moldova. Da, și eu bănuiesc că ei sunt cei care v-au și susținut în organizarea acestui eveniment cultural. Da, ei m-au susținut și clar lucru că eu sunt organizatorul, dar cu susținerea colegilor mei și colegilor noștri de la Alianța Franceză. Stimați participanți, iar voi în ce limbi ați cântat? Eu am cântat în limba franceză. Evident, da, noi te-am auzit, o interpretare foarte frumoasă, eu îmi permit să te complimentez. Oleg, tu ce ai cântat? Am cântat în mai multe limbi, în engleză, în franceză, în rusă, română, spaniolă, italiană, da, portugheză. Eu vreau aici să intervin, că de fapt, conform regulamentului, se cântă, se interpretează o singură piesă. Dar când am văzut că Oleg mi-a trimis, profesoara le-a spus, cu cât mai multe limbi, în cât mai multe limbi ai scânti, cu atât mai bine. Și pe iată ne-a trimis deodată 6 cântice în 6 limbi. Dar a fost apreciată piesa, adică toate au fost apreciate, dar de fapt ai participat cu... Dar care a fost piesa care ți-a adus ție trofeul? Spune. Italiano Vero. Da, Italiano Vero. Italiano Vero. Și Gabriela? Sinceră să fiu, sunt și eu pasionată de limba franceză și inițial aceasta era ideea, dar la insistența doamnei Manuel și în spiritul promovării celorlalte limbi, să nu supărăm celelalte limbi, am ales de această dată să cânt în italiană și am interpretat o melodie simbol pentru cultura italiană, Caruso, de Lucio Dalla. Pe care vom avea frumoasa ocazie să o admirăm în interpretarea ta aici, în platoul emisiunii Noi și Lumea. Și tot la voi vreau să rămân puțin, cu cine vă consultați atunci când vine vorba să vă alegeți piesa cu care mergeți la un concurs festival? Cu părinții sau cu profesoara de muzică. Deci ei sunt cei care te ghidează și îți vorbesc despre abilitățile tale vocale și despre cei ce ar putea să ți le pună în valoare. Da.
Oleg, am înțeles. Profesoara este factorul decisiv? Profesoara, decantul și deja părinții, da. Sora, fratele. Da. Sora, fratele, părinții. Pentru că ei sunt cei care înțeleg că îmi stă bine această muzică sau să aleg alta. Da, din câte cunosc eu, tu ești din raionul Râșcani. Da. Și cum faci naveta? Cum îți vine să faci naveta? Cât de des vii? Câtă implicare necesită pasiunea ta pentru muzică? Toată ziua cânt și tot vreau să devin cineva în viață. Vreau, am un scop ca să devin un artist internațional și cred că se va împlini. Cu Doamne ajută, în cazul în care vei depune muncă, multă muncă, mai bine zis. Gabriela, am înțeles, de data aceasta ai acceptat cumva insistența frumoasă a doamnei Manuil pentru a alege această melodie, dar de regulă cum procedezi? În principiu, cea cu care mă consult va suna metaforic, dar este inima mea. Dacă o melodie rezonează cu sufletul meu, atunci, în mod evident, încep să o studiez și să o adaug literalmente în repertoriul meu de cover-uri, după care fac niște exerciții pe această piesă și de obicei o chem pe mama mea și zic, ia hai să mă asculti cum îmi iese și dacă dă bifă verde, atunci continui să o exersez și să o aduc ulterior în fața publicului. Am înțeles. Doamna Manuil, vreau să vă întreb dacă ați menționat anterior că ați reluat acest festival concurs. Care este scopul și ce obiective v-ați propus? De fapt, ultimii ani acest festival îl desfășor anume pe data de 26 septembrie. Este o zi semnificativă, fiindcă în această zi se marchează Ziua Europeană a Limbilor. Cu atât mai mult că ea a fost creată în 2001 și anul acesta s-au împlinit 20 de ani de la fondarea, de la crearea acestei zile, grație Consiliului Europei, la inițiativa Consiliului Europei și a Uniunii Europene. Dat fiind faptul că în Europa se vorbesc peste 200 de limbi, că 24 de limbi sunt oficiale în Uniunea Europeană, 60 de limbi regionale și minoritare și încă multe limbi venite din alte părți ale lumii, scopul nostru este de a promova, în primul rând, diversitatea lingvistică și culturală a Europei, a lumii, a Moldovei și, în același timp, motivarea tinerilor de astăzi de a studia mai multe limbi. Traversăm acum o perioadă, trăim o epocă unde studierea limbilor străine este imperativul timpului. Trăim în epoca mobilității, mondializării, globalizării și este necesar. Astăzi o limbă străină este insuficient de a cunoaște. De aceea, prin acest festival, am promovat, în primul rând, mai multe limbi și diversitatea culturală. Deci fiecare cântec interpretat într-o limbă aduce ceva nou în formarea noastră. Da, vreau să știu dacă colaborați cu profesorii de educație muzicală, cu profesorii de limbi străine, din teritoriu, din localități, pentru că văzusem noi că harta geografică a acestui festival este suficient de extinsă. Da, desigur, când încep pregătirile pot să scriu mesaje, să telefonez profesorilor care au avut de-a lungul anilor elevi pregătiți pentru acest festival, de exemplu, de la Soroca colaborez cu doamna Ciobanu, de la Strășeni cu doamna Rebieja, de aici, din oraș, cu domnul Mircos, cu doamna, deci am avut așa intersecții cu doamna Taisia Caraman Mustea, care a avut tot elevi la acest festival. Deci cunosc profesori și de muzică, și de limba franceză, și de limba engleză, cu care
colaborăm și îi motivăm și pe profesori ca să motiveze la rândul lor discipolilor, ca să promovăm împreună diversitatea culturală și lingvistică. Da. Și apoi, pentru această muncă, de fapt, profesorii sunt apreciați cu diplome de excelență. Faceți un lucru extrem de frumos, iar eu zic că arta, în general, este frumoasă, este diversificată și ea. Tocmai din acest considerent, eu propun să mai admirăm în acest platou o voce frumoasă. Oleg, te invit pe tine să te faci comod, să vii, mai bine zis, aici pe scena platoului nostru pentru a ne încânta cu o melodie. Zine, te rog, cum se numește ea? This is a man. Și știu că e live, e o interpretare live. Deci, sub aplauzele noastre, eu propun să-l susținem pe Oleg Spână. Woman or a guy, the man with the cars to take us off of the road, man with the train to carry the heavy load, man with the liquid like it. Take us off of the dark. Man made the path of the water like new man the ark. This is a maze out. But you'd be nothing but either woman or a girl. Baby girl and baby boys, man make them happy like man make them toys, man make your after man everything you get. You know that is money buy from other men. This is a maze out. But you'd be nothing but either woman or a girl. Da, aplauze, o voce extraordinară. Oleg Spânu, dragi prieteni, l-am admirat în clipele anterioare. E evident că pe această undă și cu aceste emoții frumoase, cu aceste voci, cu aceste melodii interpretate aici în platou, vreau să vă întreb pe voi, pe fiecare, ce înseamnă participarea la festivaluri, la concursuri, ce vă oferă ea? Și voi începe cu tine, Gabi. Ce ți oferă ție participarea la festivaluri, la concursuri? Multe amintiri frumoase, mulți prieteni. Chiar și prieteni, uite ce frumos. Socializezi ulterior și țineți legătura frumoasă cu cei care participă. În acest concurs am făcut o realizare foarte frumoasă. Primul meu Grand Prix pe care l-am luat singur oarecum. Deci, felicitări, pentru că tu în palmares mai ai un trofeu, însă obținut în duet, din câte țin minte. Deci, e într-adevăr o realizare impunătoare enormă pentru cariera ta de artist. Cu ce emoții te-a lăsat acest festival? Cu niște emoții foarte frumoase. Mă bucuram extrem de mult când momentul ăla când am aflat că am luat premiul mare. Mama s-a bucurat foarte mult, profesoara de canto, căruia îi mulțumesc foarte mult. Ce franceză!
Și de franceză, franceză, zice doamna Manuel, corect, da. S-au bucurat pentru că e cumva o realizare la care s-a muncit în comun, pentru că toți cei menționați de către tine anterior te-au susținut și te-au ajutat astfel încât să se bucure și ei de succesele tale. Oleg, pentru tine, ce înseamnă participarea la festivaluri, la concursuri? Participarea la concursuri și la festivaluri îmi dă o nouă treaptă a calii din viață. Când văd că câștig concursuri, am mai multă energie și mai mult azart în acest domeniu. Și într-un fel mi-e plăcut când am auzit când am primit Grand Prix. Wow! Bine, dar reacția care a fost? Ați strigat de fericire. Da. Ce ați făcut? Vreo 5 minute umblam așa prin casă. Eu am primit Grand Prix. Și adică au fost niște emoții destul de plăcute. Dar ia să-mi zici, tu la tine în instituția de învățământ ești cumva considerat o vedetă? O începătoare vedetă. Deci la început de carieră. Da. Mult succes înainte. Și Gabriela, ție evident ce ți oferă și ce ai tu de învățat în urma acestor participări? Dacă este să găsesc un sinonim pentru cuvântul festival, atunci ar fi provocare. Deoarece fiecare concurs, festival te îndeamnă să te perfecționezi, să vii și să fii față în față cu emoții noi. Este o încercare și mă bucur că am traversat-o cu brio. În sens restrâns, vorbind despre acest festival, vreau să o felicit pe doamna Manuel pentru că a ajustat regulamentul festivalului în conformitate cu restricțiile dure impuse de această realitate pe nume pandemie. Emoțiile, evident că nu au fost egale cu cele care ar fi răsărit în momentul în care aș fi fost față în față cu jurații și cu spectatorii. Cu toate acestea, acest festival mi-a livrat emoții unice. În plus că am și luat premiul mare, care se regăsește acum în colecția mea și ocupă o poziție de cinste. Da, mai ales după cum ai menționat și tu anterior, orice participare te pune serios la muncă. Doamna Manuel, vreau de această dată să vă întreb pe dumneavoastră, pentru că de-a lungul timpului, prin numeroase ediții a festivalului, au evoluat, au participat numeroase talente. Ne dați câteva nume care au reușit și s-au afirmat în industria muzicală de la noi, dar și poate de peste hotare. Știți, și festivalul Chantons Amis și festivalul Unité par Diversité sunt o pistă de lansare în lumea artei a multor tineri. Să începem așa de la primele ediții. Anna Cernicova, toată lumea o cunoaște. Soprana. Natalia Tanasiciuc, în Austria, tot este foarte vestită. Lidia Isac. Ana Munteanu. Tatiana Hegea. Carolina Gorun. El Radu. Maria Codreanu. Daniela Bejan. Și încă pot să... Irina Rimeș. Așa. Cine da, și aici deja cine nu cunoaște pe Irina Rimeș? Nicoleta Darabană, Nicoleta Nucă. Deci astăzi sunt vedete cunoscute nu numai în țara noastră, dar și Gabriela Știrbu, apropo. Ea a participat fiind încă elevă la festivalul Chantons Amis și a luat la categorie de 14-17 ani, a luat marele premiu la festivalul Chantons Amis, cu mulți ani în urmă, dar continuă mai departe tot să cânte, să se perfecționeze, să exerseze și să iubească și muzica și limba franceză. De fapt, festivalul Chantons Amis a fost pontea de legătură cu doamna Manuel, de atunci ne cunoaștem și mă bucur de această colaborare fructuoasă. Totodată vreau să vă întreb cine au fost jurații, cine au fost cei care au făcut parte din juriu. Dacă ne dați câteva nume, ar fi... Da, de-a lungul anilor au fost personalități notorii
competente în muzică, în limba franceză și așa să le luăm pe rând. Deci președintele juriului la Chantons Amis aproape la toate edițiile a fost neobositul și celebrul, valoarea spirituală, deci domnul Constantin Rusnac, secretar general al Comisiei Naționale pentru UNESCO. În juriu a fost Anatol Chiriac, Aurelian Danilă, Marian Stârcea, Vladimir Cos, fidel până în prezent și la un festival și la altul. De la Alianța Franceză avem reprezentanți. Cristina Ienicov, președintele Asociației Profesorilor Limbă Franceză din Moldova. La festivalul online am avut un cântăreț celebru, Christophe, din Franța. Un alt cântăreț aici în Moldova locuiește de 3 ani, Ron Dani. De la Agenția Universitară Francofon, doamna Vișan, domnul Șavan, domnul Sculioz la mai multe ediții. Elena Marian, care este președinta Asociației de Muzică Corală, Gutiera Prodan, care este ambasadorul păcii. Deci, și i-ați adunat lângă dumneavoastră pe cei mai buni dintre cei mai buni. Cei care deja și au experiență și, deci, nu vreau să zic, dar din spusele altora au spus că este un festival corect și unde se apreciază, se evaluează la justa valoare. La justa valoare, pentru că asta cel mai mult contează, fiindcă dacă vorbim despre copii, despre adolescenți, atunci cu toții știm cât sunt de afectați ei în urma unei aprecieri greșite, nejuste. Da, ce mai urmează, doamnă Manuil? Ce mai urmează? Uf, Doamne, ce mai urmează? Aveți multe planuri? Nu, de fapt, în colegiu tot organizez un festival al poeziei la fel de 21 de ani. În 2019 a fost ediția 21. Și mă gândesc acum, dar vreau să lăs mai puțin timp, dat fiind faptul că pe data de 27 noiembrie se marchează Ziua Internațională a Profesorului de Limbă Franceză. Aș vrea să lansez undeva pe 20 octombrie până pe 20 noiembrie să transmită înregistrările poezii, recital și poezii, creații proprii în franceză, ca apoi să consacrăm acest festival Zilei Internaționale a Profesorului de Limbă Franceză. Apoi vine festivalul Chantons Amis. Eu zic că sunteți un izvor nesecat de idei și de evenimente frumoase și sunteți un exemplu demn de urmat și de ceilalți profesori care își doresc să promoveze materiile sau mai ales dacă vorbim despre o limbă străină prin jocuri, prin alte activități interactive care le-ar stimula cumva mai mult interes. Repejor, ne spuneți care au fost câștigătorii din acest an și din ce raioane, apropo, au participat? Așa, au participat din Glodeni, Briceni, Ungheni, apropo, Drochia. Anul acesta, ca niciodată, ne-au șocat. Mai ales satul Gribova, eu nu știu, cum spunea domnul Rusnac despre Sireț și despre Strășeni, probabil că este acolo o cuzniță, să zicem așa, o fabrică unde se pregătesc talente. Dar din Drochia am avut și doi profesori, la categorie profesori, unde un profesor, doamna Strâmbanu, a luat premiul întâi și doamna Curarari a luat premiul trei. Au fost din Căușeni, am avut din Bender, am avut din Tiraspol, din Grigoriopol, deci din suburbiile Chișinăului, Colonița, de la școlile de muzică din oraș, Nicolae Sulac, Poliakov, de la școala, liceul academicianului Sibirski și multe alte instituții, de la Colegiul Centru de Excelență în Transporturi, de la Colegiul Național de Comerț al ASEM. Cu ce eco s-a lăsat acest festival?
Nu, cu ce eco? Toți. Mulțumiți. Mulțumiți, scriu felicitări, își felicit profesorii, își felicit discipolii. Noi le mulțumim profesorilor, chiar vreau să le mulțumesc tuturor profesorilor care s-au implicat, care au motivat elevii, i-au ghidat, i-au încurajat ca să participe la aceste festivaluri. Și le mulțumesc mult comitetului de organizare, le mulțumesc mult membrilor juriului, președintele căruia a fost anul acesta domnul Vlad Mircos, membru a fost Adrian Beldiman, doamna Elena Marian, doamna Ienicov, domnul Alexandru Șavan și subsemnata. Da, vreau acum către voi, participanții, deținătorii premiilor mari, să veniți și voi, de fapt, cu un mesaj pentru cei care v-au apreciat la justa valoare. Și voi începe cu tine, Gabriela. Da. Eu aș vrea să le mulțumesc tuturor juraților pentru apreciere. În primul rând, am acceptat invitația de a participa la acest festival pentru că se știe că un principiu fundamental respectat și care se află la suprafață este corectitudinea. Aș vrea să motivez și tinerii care urmăresc această emisiune să aibă curajul să participe la acest festival pentru că merită și vor rămâne neapărat cu amintiri unice. Oleg, tu ce ne spui? Vreau să le spun celor care nu au primit locuri ca Grand Prix, vreau să spun că și eu am avut așa, și eu am fost așa într-un caz, dar nu m-am lăsat și am mers mai departe și sper că vreau să le dau un mesaj să nu se lese, să meargă mai departe, pentru că niciodată nu știi când ai o șansă să nu renunțe la visul lor. Da. Gabi, și te rog pe tine să vii cu un mesaj pentru toți cei care te-au apreciat la justa valoare. Eu tot vreau să mulțumesc foarte mult juraților pentru jurizare și mă bucur extrem de tare că mi-am făcut un fel de nume. Mai toată școala mă știe. Deci, ia să-mi zici tu, deja ești recunoscut ca o vedetă în instituția ta de învățământ? Da. Deci, nu în zadar, dar vorbeam noi, doamna Manuil, despre această punte de lansare, o punte suficient de serioasă și sigură. Eu vreau să vă zic că mă bucur mult că v-am cunoscut. Pe tine, Gabriela, te voi invita, îți voi oferi un microfon, te voi invita să te faci comod pe scena platoului nostru, să ne interpretezi melodia frumoasă. Doamna Svetlana, vă mulțumesc mult pentru prezența în emisiune, vă doresc succes în tot ce vă propuneți. Mulțumesc și eu, vă mulțumesc pentru invitații și pentru susținere. Ție, Oleg, îți mulțumesc că ai făcut acest drum lung pentru a ajunge în platoul emisiunii Noi și Lumea. Vă mulțumesc că m-ați chemat și mulțumesc foarte mult la jurați care mi-au făcut un fel de cadou și care m-au ascultat cu plăcere. Vreau să mulțumesc profesoarei de canto, doamna Malvina Rusu de la Casa de Creație din Bălți. Vreau să-i mulțumesc în primul rând părinților, fraților, mamei care mereu îmi spune să nu, când cineva îmi propune, mă cheamă, să nu dau înapoi, dar să merg înainte, să-mi dezvolt cariera și să am un scop în viață. Să lupți pentru visul tău. Gabriel, iar ție e venit că îți mulțumesc pentru prezența în emisiune, dar să-ți deschid eu acum un secret. Îți mulțumesc nespus pentru această interpretare, pentru că, vreau să zic, este una dintre piesele mele preferate. Mă bucur. Mi-ai făcut emoții mult mai, mi-ai adus emoții mult mai frumoase. Îți mulțumesc și ție, iar în cele ce urmează eu propun, cu ajutorul dumneavoastră, să-i dăm multe aplauze Gabrielei Știrbu, care urmează să ne încuide acum pe melodie. Dove il mare luccica,
Dove tira forte il vento su una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto. Poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. E in mezzo al mare, penso alle notti là in America, ma erano solo le lampare e la bianca scia d'un'elica. Sentì il dolore nella musica, si alzò dal piano forte, ma quando vide la luna uscire da una nuvola, mi sembrò più dolce anche l'amore. Guardo nel che la ragazza con gli occhi verdi come il mare. Poi all'improvviso c'è la natina e lui credete di affogare. E voglio meno assai, ma tanto, tanto bene assai. La lirica, dove ogni dramma è un falso, che con un po' di trucco, con la mimica, puoi diventare un altro. Così, così diventa tutto piccolo, anche le note là in America. E volte vedrà la tua vita, come lasci.